Abbiamo incominciato la salita per il passo Prislov, ma l'acqua comincia ad arrivare, è iniziato a piovere. Siamo a 7 gradi. Ed eccoci al passo Prislov e abbiamo 4 gradi, la neve sullo sfondo, 1416 metri, 4 gradi, un freddo della Madonna. E non c'è niente da scaldarsi, perché è tutto chiuso. Ai zis că vii, dar nu ai mai venit. Ai zis că mă iubești, dar faptul m-ai mințit. Am plâns nopți întregi aproape. Ultima chicca, qui non sta piovendo, sta piovendo acqua ghiacciata, sono gocce ghiacciate. Ecco che arriva anche Ivano. Nu pot fără tine, întoarce-te la mine, nu pot fără tine, întoarce-te la mine, nu pot fără tine, întoarce-te la mine, nu pot fără tine, întoarce-te la mine. Stiamo percorrendo la strada DN17 che ci porterà al passo Tiuta. Il passo Tiuta è a circa 1200 metri di altezza. La strada è molto bella, piacevole anche da percorrere. La strada invita a correre. Per il momento l'acqua non l'abbiamo ancora presa. Ecco, questo proprio invita a correre questo. Unde cânta muzica, acolo eram noi, îmbrăcați ultima modă dimineața nouă. Toate nopțile cu tine le-am pus undeva și le scoperând afară când trece vara. Unde cântau lăuta
dimineața goi. Așa e, Speriamo non ci siano autovelox. Zic tare mare, soare, trupuri goale. așa e vara aromată. Ce faci în vara? Nu se 150 all'ora su 70, 50, adesso rallentiamo. Mare goi, n-o să uit vara asta, n-o să uite noi amândoi. Mare goi, seara în cluburi și ziua dormim. amândoi în mare goi. N-o să uit vara asta, n-o să uit de noi. Amândoi în mare goi. Seara în cluburi și ziua dormim. Seara în cluburi și enchanté. Valorile mele, mințile. Eccoci arrivati all'Hotel Dracula, dove forse soggiorneremo, anzi pernotteremo. Nopțile cu tine le-am pus undeva și le scot afară când trece vara. Unde cântau lăutari, acolo eram noi, îmbrăcați ultima modă, dimineața goi. Toate nopțile cu tine le-am pus undeva și le scot pe rând afară când trece vara. Unde cânta muzica, acolo eram noi, îmbrăcați în prima modă, dimineața goi. Așa e vara, așa e. Purtroppo è chiuso, dovremo trovare un'altra soluzione. Aromată, Ce facem vara nu se uită niciodată. ardem amândoi în mare goi. Nu se uit vara asta, Abbiamo forse trovato una pensione dove dormire questa notte, qui è tutto chiuso. Sembra un agriturismo.